Municipalitatea dorește să pună cavoul familiei Nicolaescu pe lista monumentelor din țară. Până în acest moment, nimeni din familia lui Nicolaescu nu a confirmat că ar vrea să vândă locul de veci aflat în cimitirul municipal din Târgu Jiu. Sunt discuții în spațiul public. Ideea este că primăria municipiului Târgu Jiu a descoperit că acest cavou a fost ridicat de familia avocatului Dobruneanu, de un celebru personaj al municipiului Târgu Jiu, care și-a donat toată averea municipiului. Ulterior, asta se întâmpla la începutul secolului trecut, prin anul 1910 aproximativ. Prin anul 1971, familia marelui regizor Sergiu Nicolaescu, cu o procură de la niște urmași ai familiei Dobruneanu, ai doamnei Dobruneanu, primește acest cavou. E în regulă, sunt două familii respectate în municipiul Târgu Jiu, din punctul de vedere nu este nicio problemă, însă, noi având testamentul că a fost donat primăriei municipiului Târgu Jiu, vrem să ne luăm mai multe măsuri de siguranță, să spun așa. Mai mult decât atât, Adrian Tudor a anunțat că vrea să discute cu Ministerul Culturii, astfel încât cavoul să fie inclus pe lista monumentelor istorice. În prezent acolo sunt așezate rămășițele părinților marelui regizor Sergiu Nicolaescu.